Vă salut și bine v-am găsit la un nou review pe canal. Astăzi vom vorbi despre The Black Dahlia. Genul filmului este crimă, dramă, mister, thriller. Nota de pe IMDb este 5,6 din 10 din 72.000 de review-uri. Filmul a apărut în anul 2006 și are 2 ore și 1 minut. Este regizat de Brian De Palma. Printre actorii importanți amintim Josh Hartnett, Aaron Eckhart, Scarlett Johansson, Hilary Swank. Scurtă poveste. În ianuarie 1947, doi polițiști și prieteni foarte buni, Lee Blanchard, Aaron Eckhart și Bucky Blanchard, Josh Hartnett, din Los Angeles, anchetează moartea misterioasă a tinerei Elizabeth Short. Bucky află că Elizabeth, supranumită și Black Dahlia, era o actriță aspirantă și apăruse și într-un film pornografic. Merge la un club de noapte unde o întâlnește pe tânăra șarmantă Madeleine Lynn Scott, Hilary Swank, care seamănă în mod izbitor cu Elizabeth. Aceasta îi mărturisește că a cunoscut-o bine pe Elizabeth, dar îi cere să nu o implice în anchetă, oferindu-i favoruri sexuale. Acesta îi cunoaște și pe părinții lui Madeleine, care pe cât de bogați sunt, pe atât de dubioși sunt. Pe parcursul anchetei intră în scenă mai multe personaje dubioase. Vor reuși cei doi colegi și prieteni să rezolve misteriosul puzzle? Își vor da seama cine minte și cine nu? Un film de investigație și de acțiune interesant, care din punctul meu de vedere nu reflectă nota de pe IMDb. Dacă v-am trezit interesul, haideți să ne uităm împreună la trailer. Great test, Elizabeth Short. Don't walk out on me, Richard. Say you care, say Miss that Short. This is a very sad scene. Do you think you're capable of playing sadness? I can do that. Her name was Elizabeth Short. She was young and beautiful, determined to be famous, but destined to be infamous. Well, listen up. No reporters view the body. The victim has been cut in half, all organs removed, blood drained from the body, and the mouth sliced ear to ear. It was the most notorious murder in California history. To the public, it was a sensation. This killer will be caught. To us, it would become an obsession. You gotta do something. He's been like this since last night. Elizabeth and I made love once. I just did it to see what it would be like with someone who looked like me. I'm scared. Nothing stays buried forever. Nothing. Please say that you care, or say that you think that I'm beautiful. Stai! Nu uita de un like, un share și un subscribe, pentru că mă ajută enorm de mult. Până data viitoare, vizionare plăcută, aveți grijă de voi și numai bine!